Care să ne ridicăm? Vrea să putem citi. Să citim un text din Scripturi delicat, aproape enervant. Sunt texte în Scripturi care într-adevăr sunt enervante, dacă suntem onești cu noi înșine. Și aș vrea să citim un astfel de text. Un text incomod. Este în 1 Timotei, capitolul 6, începând de la versetul 6 până la versetul 21. Negreșit, evlavia însoțită de mulțumire este un mare câștig, căci noi n-am adus nimic în lume și nici nu putem să luăm cu noi nimic din ea. Dacă avem dar cu ce să ne hrănim și cu ce să ne îmbrăcăm, ne va fi de ajuns. Cei ce vor să se îmbogățească, dimpotrivă, cad în ispită, în laț și în multe pofte nesăbuite și vătămătoare care cufundă pe oameni în prăpăd și pierzare. Căci iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor și unii care au umblat după ea au rătăcit de la credință și s-au străpuns singuri cu o mulțime de chinuri. Iar tu, om al lui Dumnezeu, fugi de aceste lucruri și caută neprihănirea, evlavia, credința, dragostea, răbdarea, blândețea, luptă-te lupta cea bună a credinței. Apucă viața veșnică la care ai fost chemat și pentru care ai făcut acea frumoasă mărturisire înaintea multor martori. Te îndemn înaintea lui Dumnezeu care dă viață tuturor lucrurilor și înaintea lui Hristos Iisus care a făcut acea frumoasă mărturisire înaintea lui Pilat din Pont, să păzești porunca, fără prihană și fără vină, până la arătarea Domnului nostru Iisus Hristos, care va fi făcută la vremea ei, de fericitul și singurul stăpânitor, împăratul împăraților și Domnul domnilor, singurul care are nemurirea, care locuiește într-o lumină de care nu-l poți să te apropii, pe care niciun om nu l-a văzut și nu-l poate vedea și care are cinstea și puterea veșnică. Amin. Îndeamnă pe bogații veacului acestuia să nu se îngânfe și să nu-și pună nădejdea în niște bogății nestatornice, ci în Dumnezeu care ne dă toate lucrurile din belșug ca să ne bucurăm de ele. Îndeamnă-i să facă bine, să fie bogați în fapte bune, să fie darnici, gata să simtă împreună cu alții, așa ca să-și strângă pentru vremea viitoare drept comoară o bună temelie pentru ca să apuce adevărata viață. Timotee, păzește ce s-a încredințat, ferește-te de flecăriile lumești, de împotrivirile științei pe nedrept numite astfel, pe care au mărturisit-o unii și au rătăcit cu privire la credință. Harul să fie cu voi. Amin. Vă rog să luați loc. Sper să ne încadrăm în timp. Există, trebuie să mărturisesc, și o lăcomie a vorbitorilor. Uneori ești lacom de timp, din timpul altora. Și mi-aduc aminte, săptămâna aceasta am citit o vorbă a unui predicator care, paradoxal, predică lung de obicei. Spunea, dacă vorbești mai mult de 30 de minute, trebuie să fii un înger neapărat sau, alternativ, să ai îngeri în fața ta. Încercăm să restrângem, am promis data trecută și nu m-am ținut de cuvânt, m-a luat lectura din materialele pe care le-am adus astăzi. Vom sări din următorul motiv. Am scris cu litere mari un citat din Ioan Scăraru, din Scara 16:18, superb citat, superb motto. După cum nu vor lipsi valurile din mare, nici mânia și întristarea nu lipsesc din iubitorul de arginț. Asta pot citi fără ochelari, că am scris mare ca motto. Astăzi am fost la o masă, la o binecuvântare de copil, mi-am lăsat ochelarii pe masă, am plecat, am aflat la Huiedin că i-am lăsat acolo și tot astăzi am decis, de fapt ieri am decis să salvez câțiva copaci și am zis ia să scriu eu mai mic, cu fond mai mic și mai îngrămădit, să nu scriu la un rând jumate ca să salvăm pădurile, așa că acum bănuiesc ce am scris, veți testa dacă mi-am memorat bine predica din această după-amiază. Dragii mei, și eu am fost deopotrivă oripilat și enervat de ce s-a întâmplat în săptămâna aceasta, mai multe lucruri, dincolo de arestările care iarăși m-au bucurat și anchetele care continuă, am văzut cu toții că francul elvețian a explodat și nu știu dacă s-a oprit astăzi, dar știu că în urmă cu două zile parcă depășise cu un bănuț euro. Peste 150.000 de români sunt împrumutați din câte am aflat. Asta înseamnă că există o oarecare șansă ca cel puțin două persoane din această sală să fie împrumutate în franci. Și
Dintre aceștia, cu toți avem cunoștințe, prieteni care au luat această decizie. Unii se gândesc din ce vor face, din 2000 de lei salar să plătească 1500 la bancă, își fac calcule și să văd ca robii la galere, pentru, nu pentru un an, 2, 3, ci pentru următorii 20, 21 de ani de aici încolo. Bineînțeles, politicienii noștri s-au grăbit cu soluții de urgență, dar cel mai mult cred că m-a enervat reacția consultanților de pripas, economiștii de cafenea, miniștrii, tot felul de neagicu care discută în fața blocului și ei se bucură de faptul că sunt împrumutați în altă valută. Un euro mincinos de stabil și eventual un dolar care depinde de schimbările de la Casa Albă și care nu promite foarte multă stabilitate de aici încolo, dar bucurându-se de această stabilitate, îi judecă pe ceilalți. Și am văzut la un moment dat chiar această sintagmă, lăcomie și prostie pentru cei care s-au împrumutat în francii elvețieni. Dragii mei, prietenii apropiați știu că în momentul când văd o bancă trec pe trotuarul celălalt. Nu m-am împrumut, nu m-am împrumutat, evit această formă de contract, dar nici nu pot să-i judec pe cei care au făcut-o. Și trebuie să fim foarte prudenți cu astfel de generalizări. În momentul când etichetez, da, cei care s-au împrumutat în această valută sunt... Am prieteni, de exemplu, am un prieten care la transformare are o datorie de 8.000 de euro, nici măcar nu este datoria lui. S-a împrumutat cu un partener, partenerul lui a fugit, l-a lăsat cu datoria și plătește în fiecare lună 1.300 de roni pentru altcineva. Spuneți-i că e lacom și prost. Este ca și cum am spune, toți medicii sunt perverși, pentru că la consultații trebuie să ne dăm mai eu jos. Nu? De genul acesta de logică este ceea ce m-a enervat. Da, îi putem bănui pe unii din defecte de încredere, o patologie a încrederii, putem bănui de naivitate, îi putem bănui de prea multă bunătate, neveghere, dar nu de lăcomie și prostie. Într-un fel, așa cum am spus, toți fiind într-un mândri, trebuie să fii ori prunc sub 2 ani, ori senil complet ca să nu fii mândru. Deci dacă există mândrie în noi și există corelat cu mândria și invidia, atunci cu siguranță pe fiecare dintre noi ne poate ispiti o formă de lăcomie. Începând de la copilul care se joacă în nisip cu celălalt și ia jucăriile, este o primă formă de manifestare a lăcomiei, până la alte forme mult mai subtile și mai perverse de lăcomie. Scriptura este foarte fermă vis-a-vis de lăcomie. Asta nu este cel mai incomod text totuși despre lăcomie. Aș vrea să vă citesc alte două texte. Unul este Efeseni 5 cu 5, care spune așa: că știți bine că nici un curvar, asta va fi tema pentru data viitoare, nici un curvar, nici un stricat, nici un lacom de avere, și apostolul simte nevoia să completeze, care este un închinător la idoli, n-are parte de moștenire în împărăția lui Hristos și a lui Dumnezeu. Foarte dur text. Dacă ar fi singur, ar fi mai bine, dar nu este singur. În Coloseni 3 cu 5, aceeași idee. De aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ. Și reia cumva o ordine asemănătoare. Curvia, necurăția, patima, poftarea și lăcomia, care este o închinare la idoli. Din perspectiva Scripturii se pare lăcomia este o închinare la idoli. Distruge relația cu Dumnezeu. Aș vrea să vă citesc din cartea pe care am mai folosit-o în urmă cu două întâlniri, Patologia bolilor spirituale, și vă citesc o parte din introducere la această boală spirituală. Chiar dacă avariția și lăcomia de aver nu ajung să-L înlăture cu totul pe Dumnezeu din suflet, ele vădesc lipsa de credință și de nădejde în El. Pe de o parte, prin purtarea lui, omul arată că nădăjduiește mai mult în arginții pe care și poate câștiga el decât în Dumnezeu. Și se străduiește să dobândească avuție, bazându-se numai pe realitatea pe care și-o creează el însuși. De fapt, Dumnezeu este cel care are grijă de toți și de cel care îi se roagă o credință și de cel care nu se roagă. Pe de altă parte, omul se încrede într-un viitor pe care pretinde că îl poate controla, îl poate stăpâni, un viitor care oricum nu-i aparține.
își face planuri deșarte în loc să se lase cu totul în voia lui Dumnezeu. Prin arghirofilie și pleonexie, le vom lămuri imediat care e diferența dintre ele, prin arghirofilie și pleonexie, omul poate ajunge propriul său dușman, cum spune Ioan, gură de aur. Lăcomia așadar înseamnă nu numai idolatrie, înlăturarea lui Dumnezeu și punerea lui Dumnezeu între paranteze, eu devin propriul meu stăpân, cred că îmi pot controla viața, cred că îmi pot administra viitorul, un viitor, după cum am văzut, incontrolabil, dar înseamnă și lipsă de credință deopotrivă. Părinții, toți părinții citați de autor, se referă la lăcomie ca o formă a nebuniei, ca o formă care se manifestă, ca o formă de nebunie care se manifestă pentru sine, față de sine, o schizoidie, o fractură lăuntrică, vom vedea mai târziu, o implozie lăuntrică, dar și o formă de nebunie care fracturează relații. Iată ce spune Ioan Gură de Aur. Cei bogați și zgârciți sunt un fel de hoți, pentru că și dacă nu iau averile celorlalți, le tânjesc și poftesc la ceea ce are celălalt. Iar Vasile cel Mare spune, lacomii sunt niște jefuitori și răpitori. Arghirofilia și pleonexia fac din om neom, preschimbându-l într-o adevărată fiară, spune Ioan Casian. Azi vom discuta despre lăcomia de bani, nu orice fel de lăcomie. Lăcomia alimentară urmează. Lăcomia de bani, și de aceea trebuie să-i dăm termenii exacți, arghirofilia, iubirea de arginți, și pleonexia sunt doi termeni care sunt folosiți în patristica târzie pentru a deosebi două tipuri de lăcomie și cred că trebuie să facem și noi această distinție ca să înțelegem mai bine mecanismele care ne ispitesc să fim lacomi. Citez. Arghirofilia desemnează în general, și superb cum este definit, iubirea față de bani, ca și față de alte diferite forme de bogăție materială. Această iubire se manifestă prin plăcerea de a avea bani, prin grija de a-i păstra, amintiți-vă de Hagi Tudose, greutatea de a te despărți de ei, amintiți-vă de colectă, și neplăcerea resimțită atunci când trebuie să-i dai, amintiți-vă de taxe sau alte datorii plătite la bancă sau către alți terți. În timp ce pleonexia constă în voința de a dobândi bunuri, obiecte noi și de a avea cât mai multe. Amintiți-vă de colecționari. Eu sunt unul dintre ei. În timp ce în mod obișnuit cuvântul filarghiuria sau arghirofilia se traduce prin zgârcenie, pleonexia este redată prin aviditate, cupiditate, lăcomie de bunuri. Așadar avem bani și bunuri, bani și obiecte. Foarte important să facem această distinție pentru că vom vedea că iubirea de bani, nu iubirea de obiecte, este rădăcina tuturor relelor mai târziu în textul pe care l-am citit. Lăcomia, așa cum o știm noi, vulgară, grasă, vorbăreață, prost crescută, jegoasă, unsuroasă, este doar copila mică a poftei. Pofta nu este un lucru rău. Dacă nu avem poftă de mâncare, suntem bolnavi. Și lipsa altor pofte ne trimit la medici, de asemenea. Pofta este ceva bine zidit de Creatorul nostru. Însă, în momentul când pofta a zămislit, dă naștere păcatelor, cum spune Iacov, pofta bună, pervertită, generează tot felul de lăcomii. Mândria și invidia colaborează, celelalte două vicii inventariate până acum, joacă un rol important în dezvoltarea unei lăcomii după toate regulile. Lăcomia de avere sau avariția nu s-ar dezvolta corect dacă n-am avea dorința de înălțare de sine, de mândrie. O impresie bună despre noi. Merităm mai mult. Suntem mai vrednici. Aș vrea să facem un excurs istoric și sper să nu vă plictisesc, să trecem și prin hinduism, puțin, și prin budism, foarte puțin, și să dau două citate care sunt importante. De ce cred că este important să călătorim și în alte spații decât cele creștine? O să ziceți, numai noi creștini avem ceva cu lăcomia. În alte zone și în alte spații oamenii au fost mai îngăduitori cu aceste vicii. Nici de cum. Eu cred că orice adevăr
este adevărul lui Dumnezeu și adevărurile matematice. Teorema lui Pitagora este un adevăr divin, orice adevăr, practic. Tabelul Mendeleev, dacă vreți, este un adevăr care funcționează ca adevăr și orice intuiție, cum ne arată Epistola către Romani, Dumnezeu le descoperă intuitiv neamurilor. Și să vedeți un lucru interesant. În Mahabharata, Santiparva, secțiunea 158, găsim citat, și citez aproximativ, atâta cât văd după cum v-am spus, la o întrebare, Bhishma spune, ascultă, o rege, care este temelia păcatului? Numai lăcomia. Acesta este marele distrugător al bunătății și al cărui merit moral. Din lăcomie purcede orice păcat. Ea este sursa a oricărei forme de irreligiozitate, împreună cu o mare mizerie sufletească. Lăcomia este, de asemenea, izvorul și ipocriziei. Lăcomia îi face pe oameni să comită tot soiul de păcate, să-și piardă judecata, să se înșele, să fie mândri, aroganți, să fie răutăcioși, să fie revindicativi, își pierd prosperitatea materială căutând-o, își pierd virtuțile, dobândesc anxietate, devin mizerabili, dornici și dornici să facă orice fel de acte pentru a-și satisface mândria. Mândria pentru lucruri pe care le-au căpătat din născare. Spre exemplu, mândria de a fi învățați, mândria de a fi frumoși, mândria de a moșteni averi de la părinți. O, ce demn de milă sunt toate aceste creaturi! Răuvoitoare și de neîncredere, de nerespectat. Asta naște nesinceritate și toate acestea pe care le-am enumerat pornesc din lăcomie. Am contactat un fost yoghin, prieten de-al meu, și spune, da, într-adevăr, Yoga Sutra vorbește chiar despre lăcomia după Siddhi, puteri, capacitate de a face miracole. Vă sună cunoscut? Dom'le, n-am vindecat noi în numele Tău, n-am înviat noi în numele Tău, plecați de la mine că nu vă cunosc. Există o lăcomie după performanțe, după fapte bune, după inventarierea unui dosar duhovnicesc sau un dosar public excelent. Textele budiste, în schimb, îmi spune același prieten, vorbesc despre lăcomia de a fi, lăcomia după ființă. De aceea Buddha la un moment dat ajunge să spună că nici postul și alte fapte spirituale nu mai contează câtă vreme ești încă lacom după existență, după a fi, după a trăi. În creștinism, adaugă el, este singura religie în care este permis să fii lacom după bine. Pentru că, în dumnezeindu-ne, prin teosis, lăcomia noastră nu mai devine o lăcomie deraiată, ci lăcomim după lucrurile bune. Un citat dintr-un text budist. Este în versuri. Lăcomia este adevărata mizerie, nu praful care se transformă în mizerie. Lăcomia este și termenul propice, propriu, pentru adevărata mizerie. Iar cel înțelept s-a scuturat de acest praf și fiind curățit de mizerie, această religie a omului înțelept trăiește. Tot în budism găsim cele trei mari otrăvuri, lăcomia, ura și ignoranța. Fiecare dintre ele sunt ilustrate prin cât un animal. Lăcomia, interesant, este ilustrată pentru o pasăre precum un cocoș zgomotos, ura printr-un șarpe și ignoranța printr-un porc. M-aș fi așteptat ca în mentalul nostru colectiv să fie tamani invers, lăcomia printr-un porc, și așa este. Și iată ce spune un autor, dacă sunteți interesați pe blogul meu o să vă dau bibliografia, spune, aceste trei otrăvuri sunt otrăvuri care, pentru care putem găsi un antidot cultivând valorile pozitive. Dar acestea trei ne constrâng și strică orice fel de înțelepciune. Cu alte cuvinte, lăcomia, ura și ignoranța sunt cele trei
mame ale oricărui rău. Iudaismul timpuriu. Textele evreiești apocrife, cele mai vechi, enumeră așa zisele mishpatim, adică cele 7 legi ale lui Noe, care sunt antecedente celor 10 porunci și sunt 7 păcate fundamentale. Ele au devenit apoi 9 și apoi avem cele 10 porunci pe care le găsim în Pentateuch. Iată cele 7 păcate fundamentale și un comentariu rabinic. Primul mișpat ori păcat este blasfemia. Al doilea este idolatria. Al treilea este furtul. Al patrulea este crima. Al cincilea este curvia. Al șaselea este mărturia mincinoasă sau duplicitatea. Și al șaptelea este să mănânci carnea unui animal care nu este scurs complet de sânge. Și cei care sunteți acomodați cu mentalitatea evrească știți ce înseamnă acesta. Iată un comentariu al rabinilor în general asupra acestor 7 păcate. Zice, de fapt, fiecare dintre ele este un furt izvorât din lăcomie. Spre exemplu, dacă caz în prea curvie, iei partenerul altuia. Blasfemia înseamnă să furi slava lui Dumnezeu pentru a te împăna tu pe tine. A comite crimă înseamnă să iei viața altcuiva. Și toate aceste furturi nu vin din altă cauză decât din lăcomie. Ce se întâmplă în creștinismul timpuriu? Încă din secolul 3-4, foarte interesant, și aici autorul este Phyllis Tickle, editura Universității Oxford, scrie în seria aceea de 7 păcate capitale și iată, îl citez. Încă de la începuturile bisericii, avariția, conform textului paulin, este rădăcina tuturor lor. Și aici mi se pare ceva foarte interesant. Ne apropiem de căderea Romei, da? Creștinii erau persecutați, erau valori de persecuție, creștinii mai erau lăsați în pace. Roma decăzuse așa de mult încât generalii nu se mai puteau urca pe cai de grași ce erau. Și atunci, bineînțeles, Imperiul a început să piardă, Roma decade în tot felul de dezmățuri, orgii, este orașul rușinos, creștinii se refugiază la țară și caută să evangelizeze regiunile din jurul marilor orașe. Apropo, în limba latină, paganos înseamnă de fapt țăran, etimologic vorbind. Păgânii erau cei care erau la țară. Creștinii, refugiindu-se spre păgâni, spre țărani, îi încreștinează și radix omnium malorum, avaritia est. Dacă vă uitați la acrostic, este radix, R, omnium, O, malorum, M, avaritia, Roma. Rădăcina tuturor relelor este Roma. 405, anul 405, Prudențius scrie un tratat, Psihomahia. Fascinant tratat. Îi precedă tratatul despre spectacole a lui Tertulian, în care toate aceste păcate capitale sunt personificate. Nu vă citesc toată scena de aici, dar este interesant să vedem de cine se înconjoară lăcomia. Deci lăcomia începe să se lupte împreună cu dorința de lux, având-o asociată, începe să se lupte cu cumpătarea. Și în timpul acestei război, plăcerea pierde, sobrietatea pierde cumva teren, calitățile sau virtuțile încep să se retragă, rămân tot felul de obiecte pe terenul de bătălie și cu mantia ei lungă și cu laptele ei negru își hrănește copiii, lăcomia, și înaintează pe terenul de bătălie culegând în sacul ei toate rămășițele de pe terenul de luptă, făcându-și provizii, și este înconjurată de asociații ei și de oastea ei pe care îi hrănește cu acest lapte negru, și anume grija, foamea, frica, anxietatea, sperjurul, frauda, minciuna, foarte interesant, insomnia și vulgaritatea.
Toate acestea sunt asociate și sunt asociații lăcomiei și spune autorul: Neque est violentius ulum terrarum vitium. Nimic nu este mai violent dintre toate fiarele decât acest viciu. Ea, lăcomia, prinde viețile oamenilor în prăpăd și calamități și nimeni nu mai are scăpare până când nu sunt fugăriți toți și conduși înspre focul ghienei. După ce câștigă aceste bătălii, aproape învinsă, se retrage și foarte interesant, și acum ne apropiem de următoarea parte a prelegerii noastre. După ce câștigă câteva bătălii, totuși este izolată, este aproape învinsă, lăcomia se duce și își schimbă hainele. Și își schimbă hainele în economisire. Și afișează vălul grijii materne, continuând să facă rău. Dragii mei, despre asta aș vrea să ne ocupăm. Lăcomia creștinilor, lăcomia ca virtute sau mascată în hainele virtuții. Există foarte multe feluri de lăcomii. Lăcomia se poate transforma în înger de lumină, demon fiind, atât de ușor, pentru că are cumva strălucirea îngerului căzut. Lăcomia este paradisiacă. Lăcomia se poate masca în purtare de grijă, în economisire, și este foarte îngustă limita între economisire și zgârcenie, și foarte atenți trebuie să fim la capcanele sufletului nostru când suntem zgârciți și când economisim. Evreilor Dumnezeu le-a dat o sărbătoare, și anume să meargă, să economisească, să strângă și la un moment dat să meargă, să cumpere tot ce le dorește inima și să sărbătorească înaintea Domnului risipind. Evrei, să risipești. Tocmai pentru a te izbăvi de această falsă virtute a economisirii și de zgârcenia mascată, trebuie din când în când, nu totdeauna, și aici nu vreau să încurajez risipitorii, cum sunt eu, la noi, în cuplul nostru, totdeauna cel mai sigur loc al portofelului este la soția mea. De aceea ea este cea care prezervă toate economiile casei și asta este motivul pentru care nu suntem datornici. Dacă mă scăpați pe mine, undeva, sunt genul risipitorului. De asta mi este foarte ușor să vorbesc despre risipirea bună. Însă este extrem de îngustă această linie pe care putem merge cu înțelepciune. Iată deci, mânate de poftă, mândria, invidia, lăcomia de avere, se potențează una pe cealaltă, își creează spațiu și lăcomia însă își poate schimba hainele și măștile. Poate sta la masă cu minte și spune, azi postesc. Dar spune așa că este lacomă de apreciere. Păi dar nu spune Scriptura, dacă postești, taci din gură. Cum spunea un călugăr, când postești, du-te să mănânci cu frații. Fă-te că mănânci și ia o bucățică, chiar dacă ți-ai încălcat postul, numai ca să nu fii ispitit de slava deșartă. Poate să umble prin magazin făcând window shopping. Se uită și te uiți în stânga, te uiți în dreapta, te uiți la prețuri, compari, tânjești, cumperi un produs mai ieftin care seamănă cu acela, dar zici, am economisit. Și după aceea te felicit singur că ai economisit. Este o formă de lăcomie. Poate să-și pună haine de lucru, poate să stea la teșghea, poate să se ascundă sub înfrânare și cumpătare și poate să-și ia forme de pseudo-spiritualitate. De aceea lăcomia este pluriformă, este ca o caracatiță cu multe brațe. Lăcomia, precum și celelalte vicii, are, spuneam, cumva strălucirea îngerească, pentru că și are originea în paradis. Dumnezeu i-a dat o poruncă lui Adam: creșteți, înmulțiți-vă și cultivați grădina. În noi există această dorință de a cultiva, de a multiplica, de a lăsa să crească. Nu e așa, cei care au grădini, vă invidiez realmente, apropo de invidie, cei care au grădini, cum ești, dragi fereastră, a mai crescut? Când au făcut copiii noștri experimentul cu fasolea, știți, le s-a dat la școală, fasolea, să-și pună fasolea în vată și să așteaptă să crească. Din oră în oră, a crescut? Nu crește așa de repede. A crescut? Este în noi.
Dorința de a vedea ceva crescând, multiplicându-se, să vezi, noi am fost, aceasta este programul pe care îl avem adânc în noi, suntem cultivatori ai grădinii paradisiace. De aceea există tot felul de lacomi și lăcomii. De exemplu, există lacomi de postiri lungi. Eu am fost cel care în perioada cât am fost pastor a trebuit să dau un canon unei surori care era lacomă de post. Nu mai puteam opri. Și am spus, soră, noi avem post cu biserica, vinerea, dumneavoastră vineri mâncați. Păi cum nu? Dar... Și o vedeai că adună performanță după performanță. Frate, am luat 3 zile jumate. Este o altă formă de lăcomie. Este la fel de ca lăcomia după alergat, din cauza endorfinelor. Cei care faceți sport știți că nu-ți vine să te dai jos din pat, nu-ți vine să spui Adidas și ai febră musculară, ieși pe terenul de alergat, te uiți că plouă, nu-ți vine să miști un picior, alergi. Alergi primul kilometru, al doilea, al treilea, te uiți pe stradă, cât mai am? 4, 5, 6, 7. Când ești acasă, data viitoare ești din nou. 8. Data viitoare ești din nou. 10. În urmă cu un an am făcut 5.000 de kilometri cu bicicleta. Ce crezi că s-a întâmplat anul trecut? În 2014. Am făcut 7.000. Care credeți că a fost obiectivul pentru anul ăsta? Să fac 10.000, o formă de lăcomie. Și ca să mă înfrânez, am dat jos de pe bicicletă și am început să alerg. Și când am văzut cât de greu să fac 7 kilometri pe picioare, când ieși pe bicicletă, imediat îi faci. Dar este o formă de înfrânare, dragii mei, pentru că, vedeți, lăcomia poate avea și poate îmbrăca forme și zici, da, eu merg la sală, dar eu mă frustrez. Cel mai bine vedeți când intrați într-o sală de fitness. De asta sunt oglinzi acolo. Pentru ca masculii, nu spun bărbații, masculii să se întoarcă, să se uite, să vadă ce au mai cultivat. Este tot același lucru al cultivatorului. Noi suntem cultivatorii născuți. Dar te uiți, te întorci și mulțumit. Astăzi sunt mulțumit. Lăcomie este și brausarea nesfârșită a Facebook-ului. Dai, ajungi la capăt. Dom'le, parcă am mai văzut ieri pe vremea asta cam aceleași imagini. Ia să vedem cei de la capăt. Și ai acolo, new entries. Apeși, dai, dom'le, parcă în urmă cu o oră a fost tot așa. Și de unde vine lăcomia asta? Lăcomia după noutate. Lăcomia de a vedea lucruri noi, lucruri care... Setea de informație este tot parte... a lăcomiei, setea de cunoaștere care este pervertibilă. Lăcomia de avere, deci este doar vârful icebergului, cel care îl condamnă pe cel bogat și spune, eu sunt sărac. Cum spunea prietenul nostru, eu sunt unii dintre noi în datorie, suntem pe minus, dar sunt așa de fericit că nu sunt ispitit ca ăia care sunt bogați. Dar de fapt, dacă stai să-ți contempli bine lăuntru, s-ar putea să-ți dai seama, cum îmi dau și eu, că și eu am iubire de bani. Mi-ar place să iam, dar nu i-am. Și ăla care i-are, i-ar place să aibă mai mulți și nu are cât ar vrea. Dragii mei, explicați-mi și mie, cum se poate ajunge să ceri șpagă jumătate de milion de euro? Ce-ai face cu jumătate de milion de euro? Spune-mi, îți vine într-o plasă, plasa de Carrefour, și îți dă jumătate de milion de euro și după aia te gândești, am jumătate de milion de euro, ies la cumpărături. Care e prima cumpărătură pe care o faci? Pentru că, vedeți, această tendință, această nesățiozitate a noastră de a avea tot mai mult, mai mult, mai mult. Și dacă ai 1 miliard de euro, cum se bănuiește că unul dintre personajele publice are deja 1 miliard de euro din tot felul de tranzacții, bun, dacă nu l-ar fi oprit, cine l-a oprit? Crezi că l-ar fi oprit acolo? Întotdeauna ne dorim mai mult și mai mult și mai mult. Iată ce îmi spunea un prieten. Este pastor, merge de 3 ori pe săptămână să-și facă dializă și spune, știi ce ispită-ți vine când ești la dializă? Nu-ți dorești multe alte lucruri și stai 3 ore, 4 ore și citesc și stau. Și un om extrem de pocăit, îl admir din toată sufletul pentru suferința și pentru răbdarea pe care o are. Și știi că uneori mă uit la cei care trec pe lângă mine și spun, ce rinic sănătoși au aceștia. Vreau rinichii lor. Înțelegeți? Câte multe forme poate lua lăcomia și cât de multe ispitiri poate să imite în viața noastră și să inducă în viața noastră. Un alt prieten îmi spune, putem avea o lăcomie după certitudini. Vine Iisus care spune să trăiești prin credință.
Credința este o puternică grințare asupra lucrurilor care nu se văd, dar noi nu vrem să trăim prin credință, vrem să trăim prin certitudine. Și sunt credincioși care trăiesc în inflație de certitudini, spune el. Dar înțelegi tu ce vreau să spun. Credința nu este o certitudine, oricum nu în sensul în care suntem obișnuiți. Eu aduc problema în lăcomiile abstracte, că pe aia de bani am experimentat-o cu toții. Este o lăcomie de evidențe care distruge credința. O lăcomie de asigurări. Părinții bisericii vorbesc enorm despre lăcomia pântecului și asta într-o vreme când a muri de foame era spaima cotidiană de fond. Trebuie răspuns la întrebarea aceasta, îmi spune el. De ce vrem mai mult decât avem nevoie? Și după ce vrem, de ce vrem mai mult astăzi decât am vrut ieri și mâine, după ce ne vor fi fost împlinite dorințele? Vrem mai mult și mai mult și suntem nemulțumiți întotdeauna după ce am obținut. Întotdeauna după ce ai obținut un lucru urmează o perioadă de depresie. Nu mai e pentru ce alerga. Dar imediat te refaci și vrei mai mult și mai mult. Poate că este acea vocație spre cer, îmi spune el, cu care am fost creați. Acel mai mult spre asemănarea lui Dumnezeu, care acum s-a degradat. Noi am fost creați pentru multiplicare, așa cum și celulele sunt programate să se înmulțească, dar cu o anumită rată de înmulțire. Când programul lăuntric se strică, apare cancerul. Rata de înmulțire devine aberantă. Când se lăcomesc să se multiplice, culmea, prea multă multiplicare a viului distruge viul. Medicii știu despre ce vorbesc. Fiecare lucru și ființă din univers își are o rată proprie de multiplicare, o rată programată de cineva. Când această rată de multiplicare este depășită, lăcomia de orice fel, atunci apare moartea. Trecerea de la mult la mai mult înseamnă deja moarte. După ce am corespondat așa, am mulțumit amândoi lui Dumnezeu pentru apoptoză. Moartea programată a celulelor. În fiecare dintre noi acum se petrece acest fenomen. Celulele noastre sunt programate să moară și să fie reînnoite. Și am mulțumit lui Dumnezeu că a programat moartea. Înțelegeți? Mulțumim lui Dumnezeu pentru moarte, pentru că celulele noastre se lăcomesc. În momentul când celulele noastre se vor fi lăcomit, apare cancerul. Mi s-a rupt inima când am văzut. Și spuneți-mi, noi spunem de obicei, judecăm ca prietenul lui Iov, cauză și efect. S-a îmbolnăvit de cancer pentru că n-am mâncat sănătos. Explicați-mi și mie cum se poate îmbolnăvi de cancer când n-am mâncat sănătos o copiliță de o lună care are o tumoare de un kilogram și care o sufocă și care a fost operată săptămânile trecute. Dragii mei, în păcat m-a zămislit mama mea. Păcatul este pretutindeni și pentru că ne vânează din orice direcție, trebuie să fim cu mare, mare grijă, cum spunea unul din bătrânii noștri, la ispitirile subtile care capătă fețe duhovnicești. Spre exemplu, acest prieten al meu care discută este și el lacom. Este lacom de cărți. Nu se poate opri din cumpărat cărți și din citit cărți. Lăcomia de bani. De ce este periculoasă lăcomia de bani sau banul în general? Pentru că intrăm într-un joc semiotic. Spre exemplu, lăcomia de bani sau arghirofilia sau avariția este o formă a poftei inițiale. Însă, lăcomia de bani este mult mai înșelătoare decât orice alt fel de avariție. De exemplu, pleonexia, dorința de a acumula obiecte, de a face colecții. De ce este periculoasă lăcomia de bani, iubirea de bani? Pentru că reprezintă o patologie a semioticii. Umberto Eco spune că semnul este ceva care stă în locul a altceva. Sunt sigur că mulți dintre dumneavoastră ați jucat Remi. Eu am jucat doar de Revelion, câteva Revelioane la rând am jucat. Este jocul Revelionului pentru noi. Și din când în când copiii, ca să-și amintească de vremurile din trecut, zic, hai, tati, hai să mai jucăm un Remi. Și ai o bucurie nătângă când iei și-ți vine păcliciul ăla zâmbitor. De ce? Pentru că ăla poate înlocui orice piesă. Și când vrei să completezi ca să pui jos, ai păclici, ai completat. Sau la jocul acela, popa prostu, pentru că noi ca teologi nu putem juca decât jocuri religioase, cruce sau popa prostu. Deci în jocul acela, când îți vine jokerul, atunci ai bucuria nătângă că poți înlocui orice cu acea carte. Asta este problema banului. Banul este duhulețul nostru din lampa lui Aladin. Le cerem banilor orice și ne dăruiesc tot ce cerem. Banul este ispititor prin faptul că reprezintă valoare abstractizată. Ne leagă de orice. Spre exemplu, atunci când poftim obiectul în sine, nu este restrânsă pofta la imaginare. Mă duc într-un padoc și văd un cal și zic, dom'le, din toți caii ăștia mi-l doresc pe ăla, argintiu. Când mă uit la cuțite, zic, păi, mi l-aș dori pe ăla.
când văd o katana, o sabie japoneză, zic, asta e, da, îmi doresc una mai ușoară și mai ascuțită și care are, e făcută într-un anume fel și este autentică. Ambitusul nu este restrâns când vedem. Când intri, și aici colecționarii de timbre mă vor înțelege foarte bine, când colecționezi timbre și vezi colecția celuilalt, ambitusul este restrâns. Vrei capul de boul al ăluia, dar cam atât. Dar când ai banul, banul îți poate cumpăra orice cap de bouri, orice katană, orice cal, orice Ferrari, orice casă, orice vilă. În oglindirea banului vezi tot. De asta îi spune că e ochiul dracului. Pentru că dracul, având atâta experiență, văzând atâtea lucruri, fiind martor la toată istoria căderilor omenești, când privești prin ochiul dracului, vezi absolut toată istoria căderilor, toate imperiile, toate personalitățile care au fost vreodată ispitite de ceva, le vezi prin sclipirea aceea. Poți achiziționa orice. Libertatea perfectă ne este promisă. Imaginația poate zburda. Banul este fascinant de atractiv tocmai din această cauză. Vedeți, Acan a avut poftă de obiecte, dar pofta noastră după bani este mai periculoasă decât a lui Acan, pentru că ai văzut ceva și ți-a plăcut. Dacă merg, spre exemplu, cu cineva într-un muzeu de biciclete, care nu este pasionat de biciclete și eu sunt pasionat, el nu va resimți aceleași pofte pe care le resimți eu. Cum să stai să te uiți la un colnago și să stai și să stai fascinat, zici, domnule, ce lucrături, și hai, nu mai merge, mă să o bucată de fier. Dar și eu și el vom sta cu aceea fascinație privind o grămadă de bani care ne pot achiziționa ce vreau eu și ce vrea el deopotrivă. Banul promite libertatea achiziției, achiziționându-ți libertatea, de fapt. Haideți să facem un exercițiu de imaginație. Acum, am ajuns în acest punct. Imaginează-ți că mâine câștigi la loterie, cum altfel un om cinstit poate să facă ața bani, câștigi la loterie un ban nemuncit, de aceea unii dintre noi nu joacă la loterie, un ban nemuncit și ieși cu 400.000 de euro. Ce faci cu ei? Nu trebuie să-mi răspundeți. Când drum spre casă, când mergeți și așa, într-un timp al dumneavoastră liber, luați o foaie de hârtie și faceți o listă de cumpărături cu 400.000 de euro. Care ar fi prioritățile? Care ar fi urgențele? Am un prieten care are nevoie de rinichi, trebuie să-i plătesc operația, altul copil o fundație pentru cancer și toți avem cauze nobile. Când e virtual banul, toți ne gândim, nu aș face atât de mult, ce mai este nevoie? Să văd toate nevoile din biserică. Ce are nevoie biserica? Bun. Când e virtual banii. Când devine concret, lucrurile se schimbă radical, că de acum chiar trebuie să-i administrez. Stau de vorbă cu un om de afaceri, avea un teren de vândut și zice, frate, păstor, dacă reușesc să vând terenul ăsta este exact 400.000 de euro. Dacă mă ajută Dumnezeu cu mila și cu bunătatea lui, 10% vin la biserică. Și am făcut calcule, domnule, bogată trebuie să fie biserica aia. Bun, stau și te Dumnezeu, ne rugăm, hai domnule să faci. Bun. Face tranzacția. Cât credeți că a văzut biserica? 400 de euro fix, exact. Pentru că după aia lucrurile s-au complicat, frate, dar nu e chiar așa. Păi știți, când faci o tranzacție notar, trebuie să declar taxe, nu știu ce, știți că de fapt au fost mult mai puțin și totuși, numai 4.000 ca să calculez 10% în 400? Observați, în momentul când suntem puși în fața faptului împlinit, când trebuie să luăm deciziile de adevăratele, lucrurile se modifică fundamental. De ce? Pentru că suntem lacomi. Pentru că suntem lacomi, cu toții. Faceți exercițiul acesta. Este rău să facem bani? Veți spune? O, nu. Spune Scriptura că banii sunt răi? Nici de cum. Există sintagma om de afaceri creștin, un oximoron? Adică o expresie contradictorie? Nici de cum. Dumnezeu ne-a dat acest mandat. Să fim constructori, creatori de bunăstare. Și cei cărora le-a dat Dumnezeu acest mandat, Dumnezeu să-i binecuvinteze și să facă cât mai mulți. Problema este când îți muți obiectul de focalizare. Nu banii, ci iubirea de bani. Un sărac lipit pământului poate avea mai multă iubire de bani decât bogatul însuși. Cum să ne apropiem de vindecare și soluție?
Generozitate și dărnicie, frugalitate și frustrare sunt soluțiile pe care ni le oferă Scriptura deocamdată, după care lucrurile se vor complica puțin. După ce suntem răscumpărați prin Hristos și în Hristos, ce arme avem să ne luptăm cu lăcomia de care suntem infectați cu toții? What would Jesus do? Da? În momentul când ar avea 400.000 de euro. Ce credeți că ar face Iisus Hristos cu 400.000 de euro? Dacă ne considerăm generoși, generozitatea presupune sursa. Da? Adică trebuie să muncești, trebuie să faci bani ca să poți fi generos. Este foarte simplu să fii... Eu am observat că este foarte simplu să fii generos cu banii altora. Dacă cineva îmi dă bani, știu imediat cum să-i risipesc. În momentul când muncesc, când sunt eu însumi generator de bunăstare și creator de bunăstare, caut mult, mult mai bine destinațiile spre care să dau. Și deodată descoper în mine că se nasc alte mecanisme de raționare în momentul când eu trebuie să generez fonduri pe care apoi să le administrez ca să fiu generos cu ele. Atunci când suntem în mijlocul avuției, trebuie să aveghem la două lucruri. Să ne schimbăm atitudinea și să ne schimbăm comportamentul. Ce înseamnă, deci, să trăiești intenționat, frugal și în frustrare autoimpusă? Și sper că la finalul acestei sesiuni să recuperăm cumva partea bună a frustrării. Ce înseamnă să te autofrustrezi, să te autolimitezi, să-ți impui granițe clare de bunăstare. Am trecut în ultimii ani printr-o experiență foarte ciudată, apropo de pasiunea mea, deja știți, pasiunea mea pentru biciclete. Eu cred, sincer cred, că răbdarea unei femei se măsoară în biclu. Megabiclu, gigabiclu, deci o femeie care te rabdă cu 13 biciclete într-un apartament de 120 de metri pătrați are un gigabiclu de răbdare. Fiecare dintre soțiile noastre au limitele de răbdare. Dar mi-am dat seama că dintr-o pasiune a mea, care poate deveni o pasiune nătângă pentru alții la un moment dat, poți să te lași furat de această idee de mai mult, mai mult, mai mult, legitimându-ți cumva, lasă că pe asta o dau, lasă că pe asta așa și cumpăr alta, la un moment dat fixasem o regulă, dai două ca să-ți cumperi una și așa mai departe. Dar ajungi la un moment dat să spui, bun, când enough is enough? Când e destul? Când îi spui unui colecționar de obiecte că trebuie să se oprească și să nu-și mai cumpere încă o magazie pentru a depozita? Aș vrea să revenim la textul nostru. Am citit din scrisoarea lui Pavel către Timotei, prima scrisoare, o scrisoare adresată unei comunități extrem de complicate și unui tânăr, bolnav și sărac, liderul acestei comunități, Timotei. Ne aflăm într-o metropolă comercială cu mare activitate economică și plină de oportunități. Un fel de Londra a vremii actuale. Și acolo Apostolul Pavel vorbește comunității acestea în termeni pe care ei îi înțeleg, în termeni economici. Și spune așa, negreșit, cu siguranță, evlavia plus autarhia sau frugalitatea, în traducere liberă, evlavia însoțită de mulțumire, spune textul. În original este autarhia. Vă asigură nu profitul. Aici mi se pare interesant textul în original. Evlavia, și hai să-l lămurim pe rând, Eusebeia, sau Eulabea, dar Eusebeia este în textul nostru original, este buna teamă de Dumnezeu. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă asta pentru antici? Conștientizarea permanentă a prezenței lui Dumnezeu. Să te comporți tot timpul ca și cum ești supravegheat din stânga, din dreapta, deasupra, din față și din spate, de ochiul divin. Am cunoscut un asemenea om, este principalul meu mentor și omul pe care l-am urmat ani de zile, Domnul l-a luat la el anul trecut, Nenea Florea. Pușcăriaș pe motive religioase, 55 de ani de pastorală, un om care a trăit o viață cu Dumnezeu, era atât de pătruns de prezența lui Dumnezeu. V-am mai spus și altă dată acest exemplu, la un moment dat a trebuit să dorm cu el la stupi. Dormeam cum se doarme la stupi, mâncat de tot felul de gângăni, întors, când te întorci, te înțeau așa că nu poți dormi liniștit. Bătrânul dormea lemn. La un moment dat mi-am pierdut răbdarea,
Dar am adormit și eu, așa, iepurește, și când am reușit să țipesc, începe să cânte bătrânul. Și cântă o cântare, cântă două, și după aia începe să predice. Și predică. Stau și-l ascult. Și ține toată slujba, mai puțin colecta, tot la biserică. A doua zi spun, nene Floro, știi ce ai făcut azi noapte? Nu. Am trăit lângă el ani de zile și l-am urmărit. Era obsedat de prezența lui Dumnezeu. Gluma noastră pe care o facem, domnule, când conduci, să conduci ca și cum pe locul mortului este cel veșnic viu, pentru el era o realitate permanentă. Tot timpul însoțit de prezența lui Dumnezeu. Această prezență apăsătoare care îți influențează fiecare decizie, inclusiv modul în care vorbești cu vaca Zambi, vaca noastră de atunci. Îți influențează modul în care trăiești prezența aceasta lui Dumnezeu. Deci, această formă de evlavie, că noi spunem evlavie, dar evlavie e un cuvânt abstract. Cum ar putea fi tradus în viață acest lucru? Tot timpul ești conștient, conștientizezi și practici prezența lui Dumnezeu. Însoțită de autarhie, nu de mulțumire. Autarhie. Ce înseamnă autarhia? Este satisfacția cu mijloacele limitate de supraviețuire. Era condiția zeului suprem însuși. Zeus este autarhul prin excelență. N-are nevoie de niciun fel de susținere. Iată cum sună textul. Negreșit, evlavia însoțită de mulțumire este un mare câștig, căci dacă n-am adus nimic în lume și nici nu putem să luăm cu noi nimic din ea, dacă avem dar cu ce să ne hrănim și cu ce să ne îmbrăcăm, ne va fi de ajuns. Și este, ne va fi de ajuns aici, este exact același radical cu archeo, adică îți este de ajuns. În traducerea pentru vremea noastră. Imaginează-ți că ai consultant de afaceri pe Dumnezeu. Infinitul. Creatorul tuturor oamenilor de afaceri, a tuturor bunilor. El știe viitorul, știe cum să va mișca bursa și el îți este principalul sfătuitor. Te sfătuiești așa în fiecare dimineață cu el cam în ce să investești. Și în ecuația asta mai trebuie să mai adaugi ceva. Asta este Eusebia. Trebuie să adaugi autolimitare. Și spune Apostolul Pavel, prezența constantă a lui Dumnezeu, parteneriatul lui, plus limitarea ta la mijloacele esențiale de supraviețuire, generează acea sursă de profit. Ce le spune Apostolul Pavel, dacă folosim textul din original, este vreau să vă arăt unde e mina de aur, nu profitul. Vreau să vă arăt acea formulă magică. Vă amintiți de alchimiștii medievali care sperau să descopere formula prin care absolut orice puteai atinge se putea transforma în aur. Se transformi în aur fierul, se transformi în aur cărbunele, se transformi în aur lemnul. Asta le spune Apostolul Pavel. Dacă ești în prezența lui Dumnezeu și te autolimitezi, tot ce atingi se face aur. Asta e secretul marelui câștig. Și apoi continuă. Dacă avem cu ce să ne îmbrăcăm, ne va fi de ajuns. Vrei să înțelegi mai bine autarhia? Încearcă să trăiești o săptămână în sălbăticie. Campingul, mie mi se pare că este una dintre cele mai bune forme de a exersa autarhia. Să te duci undeva izolat, fără resurse, și să trăiești doar cu ce ți-ai luat de acasă și o să vezi că se poate. Credeți că la întâmplare Dumnezeu le dă poruncă iudeilor ca măcar o dată pe an să aibă sărbătoarea corturilor în care te decuplezi de absolut toate resursele, de tot confortul, te decuplezi de mentalitatea de consumerism și încerci să supraviețuiești cu minimum minimorum? Am vizitat Ucraina, dragii mei. În zonele acelea de război, pe vremea asta, la minus 5 grade, într-un oraș de lângă Donetsk, nu există nici măcar o singură casă care să aibă ferestrele întregi. Când au plecat, au plecat în mijlocul verii, doar cu hainele pe ei. Și îmi spun frați de acolo, frate, am descoperit cum este să trăiești cu puțin. Am crezut că ne trebuie mult mai mult, dar acum realmente nu mai avem chef decât puțin. Sunt diabetici care mor zilnic, pentru că nu au doza de insulină. Și să fac apeluri ca din când în când să li se trimit o doză de insulină și sunt diabetici care abia rezist o săptămână cu o doză de insulină. Armata, războiul, lipsurile ne dezvoltă acel simțământ al supraviețuirii cu puțin și ne stopează dorința de a achiziționa. Mă rog lui Dumnezeu să nu dea peste noi
judecăți din acestea, să înțelegem că putem trăi cu mult mai puțin decât ne imaginăm noi. Care este motivația și modelul prin care ne raportăm la lucruri și posesiuni? Există tot felul de lucruri pe care le-am putea dori. Există, de exemplu, creaturile, creația lui Dumnezeu, metalele prețioase create de Dumnezeu, animalele create de Dumnezeu, ne dorim creațiile lui Dumnezeu. Dar există și obiectele făcute de oameni, manufacturi. Când noi ne rugăm lui Dumnezeu, Tatăl nostru care ești în ceruri, pâinea noastră, cea de fiecare zi, pâinea noastră cotidiană, dă-ne-o nouă astăzi, aceasta este o declarație că ne lăsăm pe mâna lui Dumnezeu, care este singurul care ne poate dărui ce creează El și din ce creează El, din grâu, noi să facem manufactura, pâinea, și implicată fiind munca, ne poate satisface nevoia de fiecare zi. Ne-am rugat o vreme rugăciunea aceasta în familie. Fiul nostru, pe când avea 2 ani, ne-am adunat în jurul mesei și 2 ani sau 3 ani, nu mai știu, acum am pierdut. Chiar mă uitam la un copilaj de 2 ani și mi-am dat seama că pierd măsurile. Și la vârstă foarte fragedă, abia putea să vorbească, să rostească câteva cuvinte. Spune-mi, astăzi te rogi tu. Copilul a văzut că la noi rugăciunile trebuie să fie mai poetice și lungi și așa că el în simplitatea lui, Doamne, mulțumesc, amin. Dar după aia și-a dat seama că totuși nu-i de ajuns, că a auzit că noi ne rugăm mai lung și a început să deschidă ochii și să uită împrejur și a spus, Doamne, îți mulțumesc pentru dulap, pentru furculiță, pentru lingură, pentru mușama, pentru masă, pentru tot ce a putut el eticheta cu limbajul redus pe care l-avea la vârsta aceea, a spus... Noi am pufnit în râs, eu și cu soția și cu sora lui mai mare, dar după aceea ne-am dat seama câtă dreptate are copilul și acum recitesc acest text prin prisma acelei rugăciuni. Când te-ai născut din pântecele mamei, ai venit cu furculița și dulapul? Uită-te, mergi acasă și când pășești în seara asta în casă, numără pantofi, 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 rochi, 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 la noi costum, costum, e numerele pe toate... Și recitește acest text, căci noi n-am adus nimic în lume și când vom pleca, precum am venit, vom pleca fără niciun fel de avuție. Lumea este un pasaj tranzitoriu. Dacă te gândești la un model mental care te-ar putea ajuta, gândește-te că ești pasager, ești doar trecător printr-o situație în care spune îndeamnă-i pe bogații veacului acestuia. Când spune bogații veacului acestuia, înseamnă că adu-le aminte că sunt temporari, că e numai maxim pentru un veac. Că și dacă ar trăi 100 de ani, 100 de ani și gata. Și cum au venit goi, așa vor și pleca. Îndeamnă-i pe bogații veacului acestuia, și una întâmplare este temporală aici, o noțiune temporală, să nu se îngânfie și să nu spune nădejdea niște bogății nestatornice și trecătoare. Suntem într-un tunel. Suntem printr-o țeavă scurtă și țeava asta scurtă prin care trecem dintr-un capăt în altul este viața noastră. Ce caragioasă este ființa umană când alunică pe această țeavă să-și facă ghearele așa și să zgârie cât mai mult, să rămână cu ce poate aduna și rămânem cu gunoiul acela adunat sub unghii și știți ce se cheamă asta? Averile noastre. Tot ce am reușit să scrijelim și tot ce am reușit să facem din mână greblă și să adunăm sub noi un pic ca să ne înălțăm pe un mușuroi de nimicuri. Câtă suferință este când stai lângă un sicriu și văduva spune, frate, atât a alergat săracul să ne facă nouă bine, atât s-a dus să ne facă nouă bine, acum ce facem noi cu toate astea? Îl vrem pe el! Tați scumpi, copiii au nevoie de voi, nu de gunoiul pe care le puteți da, nici de betoanele pe care le puteți construi pentru ei. Își vor face ei altele. Ei au nevoie de relație personală cu voi. Nu distrugeți relațiile pentru lucruri. Nu distrugeți bucuria părtășiei pentru proprietăți. De aceea spune Scriptura, iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor. Care ți este prețul pentru care îi da, ce îi da ca să ai proprietăți? Imaginea de aici este că se prind în laț. Este a unei muște din fabula
Esopiana este o fabulă a lui Esop în care este descris o muscă care stă pe o margine de pahar și este cea mai bună ilustrație la ora de greacă pentru verbul piptein, melopiptein, stă aproape să cadă, stă să alunece. Așa stăm noi și negociem și flirtăm cu dragostea de cele materiale. Acesta este un verb asemănător, este folosit aici și ești gata să cazi. Și după aia continuă procesul, urmează explozia, pornește avalanșa. Vrei un pic și îți înmoi degetul în apă, după care te cufunzi, spune Scriptura, te cufunzi în prăpăt și pierzare. Cei ce vor să îmbogățească din potrivă cadă în ispită, în laț, în capcană, în multe pofte nesăbuite și vătămătoare care cufundă, observați verbul foarte violent, cufundă pe oameni în prăpăd și în pierzare. Știi ce faci? Ești pe cornișă, pe munte, la 1500 de metri altitudine. Zici, ce frumoasă creastă! Ia să ne dăm pe ea, să vedem. Asta este imaginea. Te dai pe creastă, te sui pe cornișă și ai pornit o avalanșă de sute de tone de zăpadă care te iau și te sfârtecă totodată. Cam cu asta te joci, dragul meu. Există dincolo de baraj. Barajul acesta sufletesc al autarhiei, al limitării, a cumpănirii, a autofrustrării. Când spui nu, știu că aș putea mânca mai mult, nu. Știu că aș putea cumpăra mai mult, nu. Știu că aici trebuie să mă opresc. Dar de ce că avem cardul? Ce mare înșelăciune, că nu se vede. În momentul când ai banii lichizi și-i vezi și-i numeri, doamna casier, îmi pare rău, deci trebuie să lăsăm ceva. Lăsăm vaza. Sau lăsăm uleiul de măsline. Sau trebuie să lași ceva. Când ai cardul, ești într-o dulce veselie. Coșul aspirator s-a făcut. Și mergi într-o dulce irresponsabilitate, devenind din ce în ce mai datornic în fiecare zi. De fapt, ce spune Scriptura este că mori în valuri. În 1994... am cunoscut un prieten care ne-a făcut mult bine și când am ajuns în Oradea a fost cel care ne-a sărit în ajutor și am legat o prietenie. Omul a început să dezvolte o afacere foarte promițătoare, era la vremea aceea, în 94, să ai o afacere cu termopane, era o mină de aur. Și mi-a și spus, știi, asta este viitorul, toată lumea și va schimba termopanele, am văzut atunci prima dată, pe lângă afacerea asta a mai dezvoltat și una cu fumurizare geamuri. A cumpărat o mașină de fumurizare geamuri și a făcut niște tranzacții, a luat-o din Republica Moldova, a făcut tot felul de învârteli, la un moment dat s-a trezit păcălit cu 10.000 de dolari. Și mă invită la o masă, stăm față în față. Spune, Marius, am și eu o nevoie de sfatul unei autorități spirituale. Stau și-l ascult, spune-te, rog. Și în timp ce mâncam, uite, am partenerii mei de o afacere, m-au păcălit cu 10.000 de dolari, vreau să-i recuperez. Bun, cum ai de gând? Ce părere ai tu dacă sunt niște băieți de ăștia, de ucraineni foarte pricepuți, dacă le răpesc copiii? Mie mi s-a oprit mâncarea în gât. Deci dacă le răpesc copiii, și numai pentru 2-3 zile, ca să-i sperii. Și după aia îmi dau bani. Crezi că ar fi un lucru bun? În momentul acela am lăsat furculița și ce mai era, m-am ridicat de la masă și am spus, dragul meu, atât de mult te-ai afundat în mizeria asta, încât mi-e teamă că sufletul ție e insalvabil. Din momentul acela prietenia noastră s-a fracturat. Știți ce a urmat în viața lui? Divorț, a pierdut tot, a fugit din țară, urmărit de cei pe care voia să-i angajeze, a intrat la un moment dat în pușcărie, într-o altă țară a lumii, a pierdut și acolo din nou și traiectoria lui din momentul acela a fost exact ca cea descrisă într-o avalanșă pe care ai pornit-o din joaca irresponsabilă pe cornișă. Cei ce vor să se îmbogățească dimpotrivă cad în ispită și în laț. Care e terapia? Și aș vrea să ne apropiem de ultima parte. Mai este un lucru care trebuie
subliniat, iubirea de bani este rădăcina tuturor relilor și mulți care au umblat după ea au rătăcit de la credință. Și aș vrea să mai aveți un pic răbdare cu acest lucru. Verbul de aici este apoplanao, adică un verb de navigație, te deraiezi, te duci în derivă, îți pierzi, la fel ca Ulise, ești ispitit de sunetul sirenelor și din cauza acestui cântec ești ispitit să schimbi cursul, îți pierzi focalizarea, îți uiți destinația, uiți că te așteaptă Penelopa acasă și te duci. Și verbul ultim este peripeiro. Eram în armată și a fost revoluția și între noi am pus pariu că ne eliberează mai devreme. Unii au zis nu ne eliberează la cât ni s-a zis. Nu, pentru că suntem eroi ai revoluției, ne eliberează mai devreme. Și o să plecăm martie acasă. Și a zis, bun, cei care pierd pariu trebuie să-și dea o gaură în ureche. Eu am zis, nu, am fost și eu partener și am zis, nu, eu mă tun zero. Și să te tun zero imediat înainte de eliberare era o traumă destul de mare, asemănătoare cu penetrarea urechii. Dar ceilalți au zis nu, noi ne găurim urechile. Bun. Unul dintre, până la urmă a pierdut pariu partea cealaltă, numai unul dintre ei, fost pușcăriaș, a zis eu împlinesc pariu. Ceilalți au zis, domnule, hai iertați-ne, vă dăm bani, vă dăm soldele pe luna asta, dar nu ne ducem cu urechile găurite acasă. Pe vremea aceea era o rușine destul de mare să fii cu urechea găurită dacă ești bărbat. Acum nu, s-au schimbat un pic lucrurile. Și a zis, nu, uite, vă plătim soldele, vă dăm. Și am stat toți și l-am asistat pe acest soldat, cum scrâșnind din dinți, a încălzit tacul și și l-a băgat singur în ureche. Și îl vedeam cât e el de dur și cât a fost de dur, cu ani de experiență în tot felul de frustrări, cum îi lăcrimează fără să vrea ochii și cum simțeam că îi crește pulsul și crește tensiunea. Și în momentul când a penetrat acul, n-a mai rezistat și a strigat. Aici este verbul acesta. Se străpung singuri, fără anestezie, cu o mulțime de chinuri. Crezi că creezi plăceri. Crezi că mergând cu banii după tine și lăcomind, crezi că te distrezi. Când de fapt perspectiva adevărată a Scripturii, dacă privești și răstorni perspectiva din perspectiva lui Dumnezeu, nu faci decât să te operezi singur, fără anestezie. Te străpungi singur, te autoflagelezi, țâșnește sângele din carnea ta spirituală, te batjocorești și așa cum spun părinții. Și eu am gură de aur și Vasile cel Mare. Lacomii sunt niște sinucigași spirituali. Terapia. Om al lui Dumnezeu. 1. Mai întâi adu-ți aminte cine ești. Dragul meu, nu ești doar membru al Camerei de Comerț. Nu ești membru doar în barou de avocați. Ești om al lui Dumnezeu. Asta înseamnă ești fiul lui Dumnezeu, ești moștenitorul lui, ești cel care este în compania lui Dumnezeu, ești om al lui Dumnezeu și genitivul acesta are dublu sens. Ești robul lui, ești proprietatea lui, dar mai important decât atât, ești fiul lui înfiat. Demn de o cinste atât de mare. El îți poartă de grijă. Nu este nimic de care El să nu știe din nevoile tale. Dacă este Dumnezeu nostru un Dumnezeu al detaliilor care se îngrijește de firul de păr și ți-a numărat toți firii de păr care ți-au rămas în piept în azi dimineață, fi sigur că se îngrijește de absolut toate nevoile tale. 2. Da, n-ajunge să te relaxezi mental că ești fiul Dumnezeu. Fugi. Fugi de aceste lucruri. Fugi de mecanismele care generează iubirea de bani. Ce am făcut eu cu bicicletele mele, dureros pentru mine, am luat la numărat, le-am numărat încă o dată și când a venit Noah, aveam o bicicletă la care țineam foarte mult, Liberté, un proiect, 1956, o bijuterie de bicicletă. Am luat-o și am dat-o pe gratis. Și am încercat să o dau fără părere de rău. Aia e cel mai greu. Să o dai, bun, zice, domnule, sunt generos, da, admiră-mă acum, sunt generos, dar să o dai și fără părere de rău și să scrâșnești din să spui, oricum alta nu mai fac la fel, dar... Este un exercițiu de autolimitare, de frustrare bună și vindecătoare. Încearcă să te duci acasă și încearcă să fugi în felul ăsta, fugi de mecanismele astea, găsește ceva prin casă de care te poți dispensa și la care ții mult. Dar ții multe, ai legat, ai multe amintiri legate. Știu că pentru unii este cel mai ușor să dați peștele de sticlă de pe televizor, dar nu, altceva care îți amintește de copilărie, te leagă, ceva care este, ești puternic legat de el. Și atunci ai distrus ceva care induce acel venin vindecător. Pentru că veninul poate să te otrăvească, dar există un venin vindecător care creează
protecție și antidotul pentru otrava aceea a lăcomiei. 3. Urmărește dreptatea, evlavia, credința, dragostea, blândețea. Toate acestea nu se pot dezvolta decât în sufletul cuiva care și-a întărit relația cu Dumnezeu. Aici este o chestiune de relația cu Dumnezeu. Problema lăcomiei este și apare atunci și se dezvoltă ca o ciupercă, ca igrasie pe pereți, în absența unei relații consistente, consecvente și coerente cu Dumnezeu. Dumnezeu este cel drept, aleargă după dreptate, este atot prezent, evlavia. El este cel adevărat, credința. El este cel care iubește semenii și este creator de bunăstare pentru toți, iubirea. Cel care stă sub vicisitudini împreună cu tine, hipomone, răbdarea. Pe el știe viitorul, inclusiv cel escatologic. Pentru el lumea este un pasaj traditoriu și dincolo, la capătul țevii, te așteaptă el, după cum vom vedea. 4. Luptă. În original este agonizo, agonizează. Deci o luptă din aceea în genunchi. E o luptă din aceea în care strângi din dinți și spui voi rezista până la capăt. Apostolul Pavel spune, mă port aspru cu trupul meu. E genul ăsta de frustrare autoimpusă în care spui, nu cedez. Îmi place, nu cedez. Pentru mine un astfel de exercițiu este să intru într-un sushi bar și să mănânc salată sau să mănânc cartofi prăjiți. Există o formă de autodisciplinare în lucrurile mici pe care trebuie să o practici. Luptă-te, agonizează, lupta cea bună. Aceasta presupune frustrare, la fel ca în viața militarilor, la fel ca în viața sportivilor care își răstrâng confortul, după cum ne arată apostolul, pentru a câștiga premiul cel mare. 5. Apucă. Verbul este smulge violent, la fel cum alergătorii la ștafetă așteaptă și când au prins ștafeta o smulg violent și în mișcarea următoare merg mai departe. Epilambanul, smulge. Se pare că viața de credință are de face cu regimul sportiv și soldățesc. Dacă vă uitați la apostol și dacă vă uitați și la Iacov, metaforele acestea ale soldatului și sportivului apar recurent. Iar tu, om al lui Dumnezeu, fugi de aceste lucruri. Caută neprihănirea, credința, evlavia, dragostea, răbdarea, milețe. Luptă-te, lupta cea bună a credinței. Apucă viața veșnică la care ai fost chemat și pe care ai făcut acea frumoasă mărturisire înaintea multor martori. Te îndemn înaintea lui Dumnezeu, care dă viață tuturor lucrurilor, și înaintea lui Iisus Hristos, care a făcut acea frumoasă mărturisire înaintea lui Poțiu Pilat. Să păzești porunca, fără prihană, fără vină, până la arătarea Domnului nostru Iisus Hristos. 6. Observați cum apostolul schimbă perspectiva asupra lumii. Un locaș tranzitoriu, o locuință efemeră, care îi amintește ucenicului de două lucruri importante. Iisus Hristos este în așteptare. Va fi Epifania. Să va arăta judecătorul. Și tu în fața lumii depui o frumoasă mărturie, dar mărturia aceasta are un aspect dramatic. Cum Iisus Hristos nu s-a făcut de râs în fața lui Ponțiu Pilat. Cum vezi, vizualizezi drama Iisus în fața lui Ponțiu Pilat. De ce nu s-a dus diavolul atunci la Iisus când stătea în fața lui Pilat în pont bătut și să îi spună lui Iisus, Iisuse, bogățiile lumii toate ți le dau ție, că mie mi-au fost date. Știți de ce? Pentru că Iisus nu mai avea chef. Când ești în proximitatea morții și contempli trecerea și contempli moartea, ia du-te la patul bonavului de cancer, care suferă și ia morfina în fiecare zi, zici, bogățiile lumii toate, căci mie mi-au fost date, ce părere aveți? Nu mai am chef. Am vizitat săptămâna asta un om care a îndurat multe suferințe și a fost în spital. Zice, frate, dacă ați ști ce mare bucurie este când îți intră perfuzia în venă. Am sărbătorit și mulțumeam asistenților, vă mulțumesc, acum știu ce mi-ați dat, mi-ați dat antibiotic, așa-i? Dar de unde știți, Domnul? Pentru că ustură pe venă, dă-i așa de bine. Acum simt că mă răcorește. Și frate, știți ce mulțumit eram? Că nu mai trebuie să stau cu plosca sub mine? Și puteam să mă duc cu cadru până la baie? Că nu mai sunt ca pe scenă înaintea tuturor? Dragii mei, autarhia înseamnă să te treacă Dumnezeu prin astfel de experiențe în care să fii mulțumitor și să fii conștient că într-o bună zi te vei întâlni cu Iisus Hristos, cu Dumnezeu care este și dă viață tuturor animatelor și inanimatelor, cu Dumnezeu care este soarele care dă culoare tuturor, cu El care este zoogonunto, spune aici, care îți păstrează viața, este izvorătorul de bucurie, este la fel, aici Dumnezeu este asociat cu soarele acela sau cu lumina pe care o aprinzi pe pereții colecțiilor tale de fluturi. Te duci pe întuneric și zici, domnule, am o colecție de fluturi exotici, extraordinare. Și intri în întuneric, dar unde e, domnule? Dumnezeu este acea lumină care face să strălucească totul în toate culorile. Fără Dumnezeu, oricât ai avea,
oricâte bucurii materiale ai avea, sunt pricini din nou de frustrare și de îngrijorare. După cum am văzut în textele Scripturii, este curată idolatrie. Și dacă ai și dacă n-ai, Dumnezeu este soarele și lumina care face ca să izvorască bucurie din tot ce ai. Dumnezeu este sursa, ne spune textul aici, Hristos este destinația. Dumnezeu ne dă, Iisus se va arăta, Dumnezeu este sursa bucuriei, Iisus este ținta bucuriei. Dumnezeu este cauza, Iisus Hristos este rostul pentru care trăiești. Zilele trecute, în urmă cu 2 săptămâni, l-am vizitat pe un tată care și-a pierdut un fiu exact în urmă cu 4 ani. Am ajuns în casa lui la o zi după ce aniversase, dacă putem spune așa, moartea fiului său. Și îl întreb, frate, cum e acum după 4 ani? S-a închis rana? Îmi spune, frate, e cam prima zi. Și cel mai greu este când trece un an, 2, 3, probabil peste 10-15 va fi la fel. Dar în noi s-a schimbat ceva. Omul este un om de afaceri de succes și spune, până la moartea fiului nostru eram atât de prins de pământ. După ce a murit fiul nostru, atât de mult îmi doresc să fiu în cer, da, continui să fac afaceri. Uneori mai fac afaceri de dragul negocierilor, că îmi place să negociez. Dar acum sunt cu totul cu gândul acolo. Știu că lângă Dumnezeu pe care îl doresc mult, este și fiul meu, sunt și ceilalți. S-a schimbat complet perspectiva. Observați, asta este și în text. Dumnezeu care ne așteaptă la celălalt capăt. Singurul fericit, singurul stăpânitor, împăratul împăraților, deținătorul tuturor bunurilor, administratorul întregii autorități, singurul care transcede timpul, singurul care nu este prins în capcana materialității, singurul care nu este prins în pasajul trecerii, singurul de dincolo, care locuiește într-o lumină de care nu te poți apropia. Și totuși noi suntem copiii lui, moștenitorii lui, coregenți împreună cu el, vom vedea, vom avea cinstea și puterea lui împărtășită, ne vom bucura de a fi părtași firii dumnezeiești, vom locui într-o lumină în care nu mai este întuneric. Și al 7-lea lucru legat de acesta, secretul de eliberare de consecințele lăcomiei este să ai o escatologie corectă din nou. Mândria, invidia, pierd tot printr-o escatologie corectă. Escatologia corectă ne ajută să înțelegem ce este dincolo, la destinație. Vinerea trecută, pentru a exersa frustrarea și pentru a nu vă pune în situația de a mă asculta fără să fi probat pe pielea mea, am pornit într-o călătorie de 81 de kilometri fără resurse, cu posibilitatea de a mă rătăci. Și primii 60 de kilometri au fost ok. 70 început să simt oboseala. La 75 de kilometri, mai aveam 6 kilometri până acasă, nu mai puteam pedala. Aveam 750 de mililitri de lichid, atât. Și pe coclauri. Știți ce m-a ținut să ajung până la capăt? Am zis, uite, acum rămâne și vine noaptea. Sunt pe coclauri ăștia prin noroaile astea și totul meu zice, ce idiot. Plecat și moare pe câmpii. Știți ce m-a ținut? Știam că voi vedea din nou fața soției, fața copiilor, zâmbetul lui Noah, când mi-aude vocea, dintr-o dată se reactivează ca un computer care iese din stand-by. Și asta m-a ținut până acasă și mi-a dat resurse. Resursele vin din destinație. Puterea de supraviețui vine când contempli ce va urma. Și asta spune Scriptura aici. Gândește la destinație. Te așteaptă bogății nemăsurate. Aurul este material de pavaj în ceruri. Trebuie spavate cu aur. E nimic. Smoală pentru ceruri este aurul. Bogăția mult mai mare este că l-ai pe Hristos față în față. Rezumând lucrurile, sar peste câteva aspecte, pentru că v-am promis că măcar cu câteva minute mai devreme. Cum ne vindecăm? 4 relații. Ne vindecăm de lucruri prin relații. 4 relații la care trebuie să avem grijă. Mai întâi, relația cu Dumnezeu. Apropiați-vă de Dumnezeu, ne spune Iacov. Contemplă-L pe Creator. Îndeamnă pe bogații veacului acestea să nu se îngânfe și nu spună nădejdea în niște bogății nestatornice, care, ci în Dumnezeu, care dă toate lucrurile din belșug, ca să ne bucurăm de ele. Contemplă-L pe Dumnezeu, contemplă-L pe Creator. Ești creat, contemplă-ți Creatorul. Ești robul Lui, contemplă-ți Stăpânul. Ești mântuit de El, contemplă-ți Mântuitorul. Ne-a dat toate aceste lucruri din belșug ca să ne bucurăm de ele. Contemplă creația. Mergi în natură, contemplă tot ce a făcut Dumnezeu. Gândiți-vă la Iov o vreme. Începuse să fie frustrat de prieteni.
Prietenii lui făceau legătură. Iov. Deci, uite care e. Teologia noastră e foarte simplă. Ești băiat bun, Dumnezeu îți dă. Ești băiat rău, Dumnezeu îți ia lucruri. Și oameni, și relații. Deci, dacă ai să fii din nou băiat bun, Dumnezeu te va binecuvânta. Vine Dumnezeu peste ei și spune, ați vorbit rău despre mine, dacă nu face Iov sacrificiu pentru voi, vă șterg pe fața pământului. Iov, acum haide, hai să facem un lucru. Eu mă așez în bancă, eu o să fiu elevul tău și tu o să fii profesorul. Învață-mă, Iov, cam cum ar trebui să conduc lumea și să administrez suferința. Știți ce face cu Iov? Îi pune 63 de întrebări, le-au numărat unii, dar marele lucru care mi se pare fascinant aici este că îl plimbă prin creație. Hai să-ți arăt cum se naște gheața. Poți tu face pe cerboaică să nască? Poți tu să administrezi apele de sub și cele deasupra? Știi tu când fixezi eu să plouă și să ningă? Îl plimbă pe Iov prin toată creația și după ce îl plimbă pe Iov prin creație, Iov se uită la Creator și spune, am auzit vorbindu-se despre mine, dar acum ochiul tău, ochiul meu te-a văzut. Contemplă-l pe Creator. Releagă legăturile cu El. Ești ispitit să-ți prinzi rădăcini de pământ. Uită-te spre cer. Agățați, cum spune Apostolul Pavel, în lucrurile de sus. Priviți la lucrurile de sus. Contemplă creația lui Dumnezeu. De aceea merită să faci excursii în natură. De aceea merită să vă duceți copiii, să-i scoateți din fața tabletelor și a computerelor, să-i scoateți în sălbăticie. De aceea merită să-i duceți pe copii să vadă cum fată vaca. Să-i duceți să mângâie o capră. Să fugărească gâștele din spate și să-și prindă gâștele aripi și după aceea să aterizeze din nou. De aceea merită să țin un pui de găină în mână. Vor fi conștienți de valoarea vieții. 3. Relația cu sinele. Relația cu Dumnezeu, relația cu creația Lui, relația cu sinele tău. Tunde-ți voia. Toată spiritualitatea orientală, toate patericile sunt pline de această poruncă. Tunde-ți, taie-ți voia. Da, există tot felul de glume pe seama asta, doi călugări, zici, frate, haide să facem următorul lucru. Prindem cocoșul din curte și vinerea asta postim altfel. Prindem cocoșul din curte, îl gătim și ne tăiem voia. Ne uităm la el aburind așa cum este și stăm și poftim la el și ne uităm și stăm așa la ambiție și ne uităm cu vinul pe masă și cocoșul pe... la ei se bea. Stau, termină cocoșul, aburind, miroase toată chelia, stau să uită, să uită și unul dintre ei zice, frate, acum am biruit, hai să celebrăm. Deci poți să ai o asemenea ipocrizie, nu e, fac, da, o să reușesc. Însă dincolo de aceste lucruri, spiritualitatea orientală toată este plină de această restrângere, sobrietate, cumpătare în toate lucrurile, echilibru. Să nu devenim zgârciți, Doamne ferește, nici risipitori peste măsură. Știți că am prieteni care sunt în stare să cheltuie 75 de euro pe pedală de bicicletă, punându-și familia în frustrare? Sunt unii care pentru o armă nouă, pentru o expediție nouă, pentru un sac de dormit nou, pentru alte lucruri pot să-și pună familia în datorie? Taie-ți voia. Și al patrulea lucru, relația cu aproapele. Iubește, iubește, iubește. Ioan Gură de Aur spune, a voi să ai mai multe lucruri pământești decât altul este semn de răcire a iubirii. Lăcomia n-are altă pricină decât mândria, ura și disprețuirea semenilor. Dragii mei, Dumnezeu este dragoste. Și dacă Dumnezeul nostru este dragoste și Dumnezeul nostru este dragoste în așa măsură încât ne arată generozitatea maximă, a dăruit pe Fiul Său, ca urmași ai Lui, creștinii, ca cei care căutăm să-I copiem chipul, ar trebui să fim prinși de El, obsedați de El, focalizați pe El, pasionați de El și cea mai mare bucurie și plăcere să fie El însuși și nimic altceva. În momentul când Dumnezeu devine pasiunea care te macină, în momentul când Dumnezeu devine cea mai mare dorință și în momentul când pasiunea după a-L vedea și de a fi în prezența Lui devine ceea ce te mistuie zi de zi, încep să pălească toate celelalte lucruri. Da, din când în când mai tragi cu ochiul și zici, aș dori și asta, aș dori și asta, aș dori și asta. Dar focul pasiunii după Dumnezeu, cum spune Augustin, ne-a creat pentru El și ne-a creat ca să ne desfăgăsim desfătarea și plăcerea numai în El. În momentul acela, pasiunea devine cealaltă avalanșă care stopează și oprește avalanșa dorințelor nelegitime. Iubiți, iubiți, iubiți. Iubiți-L pe Dumnezeu. Amin.